Marius a nimerit la duel cu Natalia, dar el are un nas în mânecă. Are umor în dans și asta e ceva greu de găsit. Așa că eu m-aș uita cu atenție la el pentru că e plin de surprize. Wait, look up in the sky, it's a bird, it's a plane, know it. Being real OG, I really ain't into rap no more. I'm more into that hardcore gangster shit. Hey yo, blast like a terrorist hit, struck with a pipe bomb. Blistering your back to the spit just like a python. Now this is what you want, this is what you want, this is what you want. We came to give it to you. Eu nu știu să mă învârt în cap, dar nici el nu știe să se danseze ca mine. Bună seara! Mamă, ce mă enervează când mă păcălește cineva. Ai venit liniștit așa, ai venit cu ochelarii, tocilar așa. Bă, ce vrea mă și băiatul ăsta? Uite-l pe Superman, ești nebun la cap. De unde salturile alea, mă, prietene? De unde... Dați așa, că acum e grasă treaba. De unde? Până unde? Ai ales tu să lași munca să vii la România Dansează? Dansul e mai important pentru mine în momentul de față. Acum văd, data trecută n-am văzut, e așa important. Bravo, mă, Superman, ești tare. Mulțumesc mult! Cu adevărat o surpriză. Și pentru mine a fost, pentru că la început îl vedeam și am zis, e distractiv, e interesant, încearcă să jongleze dintr-o parte într-alta cu diverse accesorii și în final ne-a uimit. Pe mine m-ai uimit, sunt bulversată, să știi. Cu freza asta ta liniștită, ce ne-ai păcălit tu. Mulțumesc mult!